imediat N-am Laura. cum să demonstrez chestia asta. Nu știu sigur De dacă ce a nu fost te-ai dat la o pusă parte la de valieră atunci? sau fără Asta la vreau valieră. să zic și Am eu. vrut să văd dacă De joci ce teatru nu te-ai sau dat la o nu. parte N-am de vrut. atunci? E vreo După problemă, ce a am vrut să plecat văd dacă Laura, ai ține la început să-i Laura vezi sau nu. defectele Oane? Ce zici, Laur? Ce zici? După ce a plecat Laura, ai început să vezi lucrurile Nu, astea? stai liniștit că m-am certat după ce ai plecat tu, n-aveai nicio treabă. Păi nu Puteam ai să zis, nu. spun eu niște lucruri de la început, de ce le-ai ținut până acum, dacă Pentru că erai de acum mă părere? enervează foarte rău exact. și dă niște cuvinte care vrea să scoată tot ea victimă. N-am cum să demonstrez. Aseară pe Antena Play, nu știu dacă ai văzut-o cum făceam bambu, pentru camera aia când s-a întors, atunci se O să strâmbă. fac de fiecare dată și la Te-am fiecare văzut pe petrecere tine, o să Viorel, dansez. la aici, cum făceai Păi la... aia zic. Aia zic, eu Te-am stăteam văzut pe toată tine cu camera, berea prima a dată. stat pe mine și când se muta camera aia, se strâmba Oana la mine. Deci, Eu de-aia la- am stat acolo special să văd, mă uitam la camere special, să văd când se întoarce camera, mă uitam la Oana să strâmba. Bine. Eu vreau totuși să te întreb un Frumos, lucru, nu? Laura. Hai, Este știi adevărat bine. că o priveai pe Oana atunci când a văzut doamna Aurica niște lucruri și i-a spus și lui Viorel? Da, normal, dar ce e așa de exagerat dacă mă uitam la ei în timp ce țipau și erau singurii care Și vorbeau? te priveam și eu înapoi, îți făceam semne? A, nu, dar n-a zis doamna Aurica dacă mă priveai tu Ba sau da, nu. a spus Așa a că spus? dumneavoastră așa a văzut, că s-a Ai, văzut o că bagi pe făceam mama semne la acum. mână. Acum a spus în pauză. V-ați făcut semne. Oana, Oana, sunt cum a ridicat la masă apropo de ce s-a ați vorbit cu discutat în pauză, să știi că poți să câștigi și singură, n-ai nevoie de Viorel. Laur, eu te-am nominalizat tocmai Bravo, pentru Laura. a îndepărta răul din relația noastră. Credeam că de asta ne certăm și am vrut să fac lucrul acesta. Acum te-am nominalizat și tot nu este bine. Oricum nu suntem împreună, ori cu, ori fără tine nu suntem împreună. Deci, Laur, dacă erai aici în casă și nu mai aveai un cuplu cu Florina, Oana nu mai avea un cuplu cu Viorel, te-ar fi tentat să te apropii de Oana? Ești true. Posibil. Îți place de Oana? Te-a atras? Câteodată. Este adevărul, uite așa. Păi și Ca ce? și El cum spune acum adevărul fierbe din partea lui. Ai simțit din partea mea că m-am Nu, apropiat? râsul Și tu, tău, în- râsul și tău. spune, Ai aveam simțit eu din partea Oanei că ți împărtășește oarecum cam aceleași gânduri sau sentimente? Mai Nu mult înțeleg îți întrebarea asta. Și tăcere un răspuns. Bravo. Deci eu am Nu. pus întrebarea, Lasă, doamna nu mai- Aurica, dacă Nu mă este simțeam vorba cu musca de... pe căciulă, nu Păi puneam nu, eu așteptați puțin, întrebarea. stai puțin, Oana. E vorba dacă eu i-am împărtășit sentimente oare? Nu. sau- Dacă simți din Ei, partea ei vedeți cum e, că nu. avea așa o oarecare simpatie sau atracție pentru tine. Păi nu știu, credeți că eu dacă am avut pentru ea, a văzut asta neapărat? Dar te întreb dacă tu ai simțit cumva din partea ei vreun anumit interes cât de mic, pe care sigur că nu l-a arătat. Nu. Deci Nu eu am sau- pus această întrebare. Dacă mă simțeam cu musca pe căciulă, mă feream să fie adusă în subiect această întrebare. Cred că nu sunt nebună. Deci mesajele acelea care spuneau că de fapt Laura ar avea o atracție pentru Oana și mai degrabă s-ar potrivi cu ea, că e o chimie între cei doi, erau adevărate? Pe cine ați întrebat acum ceva? Pe mine? Da. Nu știu. Doamna Aurica, degeaba dați din cap. ține-mă Dacă pe e din cuvânt. partea lui, nu înseamnă că e și din partea mea. Dacă un bărbat te place pe stradă, nu înseamnă că mă Dar plac nu și mai eu pe el. contează, Oana, lasă-i Păi, pace. vezi Deci că s-a mă face să mă simt vinovată pentru ceva ce nu sunt. Dar măcar de fi aceea, sincer, Laur, și zi adevărat ce s-a zis Oana atunci cu sentimentele de fostul ei? Nu, chiar vreau să zic că nu am fost sincer, am făcut asta doar pentru că asta a făcut și ea. Mulțumesc, Adică Laura. nici eu nu am spus că... Păi acum normal avem. Nu, Să nici țină eu, la ea, să țină nici cu eu nu am Oana, spus normal, că țin la mulțumesc, fosta Laura. mea Și prietenă Florina și n-a ea a ținut cu spus în tine ieri și emisiune ai că spus deci țin am spus și am vrut să mulțumesc fac și pentru eu că asta. a fost sincer în cele din urmă. Acum S-a tu văzut știi, și dacă ți-am ai stat spus- afară, e sincer, că ține cu tine, ți-am spus normal să eu țină la cu masă, tine, te nu? rog frumos, Viorel, Nu ți-am vreau spus să la las să masă de vorbește față vreo cu problemă. Florina că îmi pare rău că pleci, că îmi pare rău, exact cuvintele astea, îmi pare rău că pleci, sau am spus că nu am nimic cu tine și A, te-am... nu, eu te-am întrebat Te rog. ceva de genul de ce m-ai nominalizat Da. și ai spus că, nu mai știu, că, în fine, că te-a pus Viorel, ceva în genul ăsta. Am spus eu vreun moment că îmi pare rău că pleci, eu nici nu aveau de unde să știu că Nu, tu ai pleci sau spus rămâi. odată că îți pare rău că m-ai despărțit de Flori sau ceva de genul. Mulțumesc, asta am spus și eu ieri în emisiune. Totuși Florina a auzit că ți-ar fi spus asta, că îmi pare rău că pleci. Florina, Nu, iubita n-a ta, era auzit, lângă ți-a tine. luat apărarea lui Laur și a fost deranjată ieri că în material Deci eu ea am ia fost apărarea lui Laur, menționată. Laur ți-a apărarea ție. Acum cine a căzut? Nu, eu ieri în materialul lui Laur am fost menționată cum că el ar vrea să păstreze Viorel, legătura cu mine. eu cred că nu aveai motive să îi faci lucrurile astea Oanei.
Laur, dacă eu aveam motive 2 să zile. joc în continuare jocurile, jucam până la final, câștigam marele premiu și aia era. Păi nu am mai eu vrut fac Oana. ce simt. Păi de ce Asta. m-ai scos pe mine Eu- atunci de dacă ce tu te-am scos credeai pe în tine? lucrurile Că așa astea, am de vrut ce eu m-ai să dor scos? singur credea în în mine, cameră, nu a e vreo crezut problemă? niciun moment, Dacă nu tu are te încredere legi în de mine. mine. Dacă tu credeai că între Nu mine te-am și scos Oana, eu, Laur. între mine și Oana e ceva, ca ce Laur. m-ai nominalizat dacă Nu tu nu te-am vrei să mai scos te duci eu. până la capăt? Nu te-am scos eu sunt aici. Eu doar te-am nominalizat. Păi da, ai convins-o pe Oana să mă Păi am nominalizeze. convins-o. Așa m-a convins ea să o votez pe Gina. Gina de cine a ieșit? Acum 2 Tu ți-ai săptămâni? făcut calculele, N-a în vrut fine, lumea. Nu contează. Dacă aveai încredere în primul rând în tine și apoi în mine, puteau să fie Gina 10 nu a băieți intrat care mă în plăceau în proces. casă Nu și tu cred, trebuia să te așa simți e. mândru. Cum să te am încredere în tine când Păi ești tu afară nu să ai. aștepți bilețele de la alții? Punct. Trebuia să pui punct atunci. Păi trebuia să V-am pun. spus, Păi doamna a fost Mirela, eu prost, uite, a zis singură. trebuia noi să ne-am pun atunci. împăcat Deci de atunci până acum a stat ea Doamne, cu mine așa, ce doar ca să stea. harababură. Noi ne-am împăcat în a doua parte a emisiunii. Nu ne-am împăcat, Doamna, au uite, a fost dat doar cu așa palma să- în Doamna canapea și i-a spus, uite că se uită Laur la ea. Atunci a sărit fitilul. Da, normal. Cum Deci adică de la dacă masă ai era- început să vorbești cu el? Cum Ce să am vină încredere? am eu Cum că adică s-a ce l-am fi Laura vorbit noi? eu? Ce vină am că m-am ridicat eu de la masă să vorbesc cu el? Și că ce vină am eu? Se uitau toată lumea. Eu n-am fost atentă 4 ore cât a ținut gala la nimic. La nimic. Bravo, aia că Pentru că ai reușit din nou să ții audiența emisiunii, că asta mi-a zis și mie la început, că eu nu pot să tac, mă roșesc, eu nu pot să tac, eu trebuie să vorbesc ca să țin audiența emisiunii. Țin-o în continuare, Noi eu nu ne-am mai vorbesc certat nimic. de când Ori a la fost povestea săptămânii și am spus, uite Viorel, te rog, pe viitor un sfat, nu mai jigni. Atât. Acum, vreau să întreb pe Laur un lucru. Da. Laur, Da. totuși, la câte conflicte ai avut cu Oana? Faptul că ea te-a nominalizat se datorează antipatiei dintre voi doi.